Hai, mănâncă. Păi nu, că te filmez. Vezi din zlobos să te bată că te nești, prostule. Păi te filmez. Vai de capul tău. N-am fost așa nici după 2 sticle de vodcă. Filmezi acum? Da. Zici că te tii de Lamborghini și te ești pe coșul de gunoi. Cât de prost ești, păi ți-l trimit pe mes filmul ăsta. Dar te vezi cât ești de penibil. Să moară oameni. Hai, Georgele, nu mai vezi. Că e stupid. Stupid fat. Hai, mă, aruncă aia, gata, că nu mai ai ce să mănânci. Ia șervețelele în pula mea. Șterge-te și tu, că mergem în pula mea acolo. Hai, mă, că te vede lumea, băi, prostule, bă. Păi nu mai mă că mă filmez. Păi și ce trebuie? Haide, șterge-te la botul ăla. Mă. Hai, mă dau mai așa, că... Mai cu maioneză pe mine să moară mamă. Ca boschetare ești. Te dau pe YouTube. Faci ca aia, cu copacul. Mai râdeai de aia. Uite-te cu ai buji la dai cu tu te gură de prost. Vai de capul meu, vine să vomit cu mă. Hai mă, dă-te în pula mea. Să moară mama, gata, mergem acasă.